Da, am revenit în direct. Discuția aprinse aici și pe pauza de publicitate. Am zis că închidem acest subiect și continuăm și cu altele. Dar domnul Tinel Gheorghe voia să adauge pe concluzia. Final de concluzia. Vă rog, domnule. Bugetul e foarte prost gândit și se vor vedea măsurile în vară, la prima rectificare. Și atunci, într-adevăr, tot ceea ce a spus Radu Suviane acum, le vor simți toți românii pe până la prima rectificare. Până la prima rectificare. Da, eu am spus la prima rectificare, că nu va fi concret. Se va vedea. Până atunci vom simți pe ăsta. Și dacă nu va fi așa, domnule Gheorghe? Îmi cer scuze dacă nu va fi așa. Public spun. Nu, eu cred că vă bucurați dacă nu va fi așa. Domnule, îmi cer scuze. Dar cum am... Dacă vă bucurați dacă nu va fi așa. Nu, îmi cer scuze. Domnule Câmpeanu, vă reprezentați puterea în această seară. Inclusiv dumneavoastră, în debutul acestei dezbateri, spuneți că e un program, un buget optimist. E un zis foarte ambițios. Foarte ambițios. Și curajos în același timp. Da. Și îl vedeți? Noțiunea de curajos presupune și riscuri. Nu cred că neagă nimeni riscurile. Bun, dar ideea este să minimizezi riscurile. La finalul zilei, cine plătește nota? Și Radu tocmai ne spunea că noi, fiecare dintre noi, vom fi cei care vom plăti această notă în cazul în care ea va veni. Nu? În momentul în care acest deziderat, wishful thinking deziderat, se va transforma în frustrare că lucrurile nu s-au realizat și estimarea mea e că în 2-3 luni, mai puțin decât până în vară, când se va face prima rectificare, în acel moment, și noi am mai văzut chestiuni de genul acesta, se transformă acest deziderat și ambiție a politicii guvernamentale în frustrare, iar frustrarea duce la măsuri disperate. Iar măsurile disperate înseamnă tăiere de cheltuieli. Și nu știu dacă vor mai avea de unde să taie de la investiții, pentru că investițiile pe anul trecut oricum au fost făcute la blană și s-ar putea să umble în altă parte. Doi, un alt lucru care... Cum au fost făcute? La blană. Au fost tăiate la blană. Au fost tăiate la blană. S-au minimizat, cred că eu, minimii 2015, după 2007. 42 de miliarde, 2016 estimate la 38, realizate 20. Deci, mult spre jumătate din ce a fost în 2015. Care n-a fost un an bun pentru investiții. Mai un lucru deși care am făcut parte din de dinainte, trebuie să spunem și pentru telespectatorii noștri din teritoriu. Niciodată n-a fost un an bun pentru investiții în România. Întârzierea adoptării bugetului presupune sau merge pe orizontală cu întârzieri de aprobări de bugete locale, de bugete de consilii județene, de primării care merg pe aceleași bugete și limite bugetare de anul trecut. Deci toată această zgândeală, răzgândeală, se transformă în întârzieri și este pentru prima dată după 1989 când dacă președintele nu va promulga acest buget sau chiar dacă îl va promulga, ne vom duce în primăvară cu nevoia de a adopta bugetul și întârzierea bugetelor locale. Da, din punct de vedere al predicției... Când se întâmplă? S-a mai întâmplat? N-a mai fost. În martie n-am mers niciodată. Când în februarie a mai fost? În februarie, da, în martie nu. Când a mai fost? În februarie. N-a mai fost. Din 99, de când sunt eu în presă, n-a mai fost niciodată. Uite, în 99 poate fi fost. Nici cu puterea mea. Domnule, voi cu scurt, că mai avem foarte multe subiecte. Eu nu vorbesc lung. Nici în 2010, nici în 2009. Am suficient de mult timp. Sunt de acord cu ce spunea maestru Pipera. În principiu, cam știm cine este vinovatul. Dar ich will über die Person nicht sprechen. Ich entschuldige mich. Ja, ich verstehe nicht. Ich will nicht Zeit verlieren. Eu nu înțeleg chestia asta. Mie mi se pare că singura concluzie pe care o pot desprinde e bugetul e foarte prost, dar trebuie adoptat foarte repede. Dar de ce trebuie să folosim cuvinte foarte extra super? Asta am înțeles eu din această discuție. Bugetul e prost, riscant. Nu, Radu nu e optimist. Asta nu înseamnă că e pesimist. Da, mai știu eu un... Mai știu eu, ca să trecem la celălalt subiect, mai știu eu un guvern care a fost nu foarte optimist. A fost de-a dreptul magician finalul lui noiembrie 2016 și a adăugat în plus vreo 15 miliarde la estimare de venituri și nu s-a mai întâmplat nimic între timp. Bun, s-a realizat și o comisie pe la care n-a mai trecut nimeni, n-a mai aflat nimic. Da, am înțeles că s-a constatat că sunt doar 10 miliarde. Da, ne mai luăm de la 6 miliarde. M-ați provocat, trebuie să spun. Deci, supraestimarea a fost obligatorie, pentru că fără acea supraestimare nu puteai să ridici blocajul de 10%, spre exemplu, pe bugetele ministerelor. Fără ridicarea acelui blocaj nu puteai să plătești salariile și alte lucruri în luna decembrie, ceea ce ar fi creat o insatisfacție major înainte de 11 decembrie, deci asta era... Deci n-a greșit guvernul Cioloș, domnule Câmpeanu, că ne dați o știre în această seară. Dacă luna august o putem privi, august anul trecut la rectificare, o putem privi ca un entuziasm
Bun, un optimism justificabil. În luna noiembrie, când știam că am avut încasări de 18,7, media pe 11 luni, cheltuieli de 19,7, deci eram în grafic pe primele 11 luni, estimăm dintr-o dată că o să avem încasări de 30 de miliarde. Îți dublezi încasările într-o singură lună. 30 de miliarde. Exact. Deși știam pe 11 luni că sunt 18,7, numai puțin, și în decembrie am avut cheltuieli de 30 de miliarde și încasări de 15,3. Cheltuielile sunt mai mari în fiecare an, în luna decembrie, pentru că sunt plățile facturilor scadente. Exact. Dar, ciudat pentru mine, poate mi-explică domnul Soviani, de ce am avut încasări în decembrie sub media primelor 11 luni, 15,3 față de... Nu trebuie să explic, ci cei dinainte, adică Dragu și Cioloș. Nu se grăbește nimeni să întrebe, am văzut și reacția președintelui. A venit și a spus doamna Dragu că a răspuns neîntrebat, așa fac, că vin și răspund neîntrebat, că poate nu-i întreabă nimeni. Că au alimentat românii mai puțin cu carburanți, că știau că va scădea taxa de 7 cenți pe litru. Deci în noiembrie și în decembrie au așteptat o lună jumate, nu s-a mai dus la pompă. Din punctul meu, dar e declarație publică. Din punctul meu de vedere, o astfel de atitudine nu arată decât un anumit deranjament din punct de vedere al înțelegerii economiei sau o anumită complicitate păcătoasă. În 2014 s-au estimat 6 miliarde de euro pentru absorbție fondurilor europene în 2015. Execuția pe 2015 a fost zero. Păi da, dar nu l-ați avut pe Cioloș expert european. Spune, deci ele au venit, ele s-au rostogolit. Să știi, de ce nu suntem sinceri? De ce a fost zero, domnule Tinel? Dacă deschidem acest capitol, nu-l mai închidem fondurile europene. Serios, cineva ar trebui să acceptăm cu toții că nu ne pricepem la fonduri europene, nu e nimic de furat acolo, dar putem să trecem mai departe. Cred că ați greșit un an de calajul. Nu era 2014-2015, era 2015-2016. După 2012, la jumătatea anului, cam sunteți la guvernare. Vă propun să vorbim despre un alt conflict, în desfășurare.